Salut! Afară este superb și am zis să profit și să pictez în natură. Nu sunt singură, am niște ajutoare de nădejde aici. Ia uite. Îmi doresc să pictez astăzi un peisaj cu munți de-a lui Bobros și am zis să te iau și pe tine cu mine. Cam așa arată ce mi-am pregătit. Dacă ești curios să vezi ce a ieșit, te invit în clipul următor și te rog să-mi lași părerea ta într-un comentariu. Pe curând! Mulțumesc! If you found the one, you should never give her up. I think it's the way life changes when in love, yeah. I surround my soul with the positivity. That's why I don't worry about the things that I don't see, yeah. These days I don't worry about much. I think we should have some more fun. I still dream about the days when we were young. I'll take a hit and still finish in one, yeah, yeah. Oh, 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 oh. Memory lane, isn't that too far away from our hearts, yeah, yeah. The ones we keep close, we should never let go. So tell me who you love, baby. Take a moment to unwind, fix yourself and realign yourself with the world, baby. Breathe slow, baby, yeah. We should breathe slow, we should breathe slow, we should breathe slow. We should breathe slow, we should breathe slow, we should breathe slow. We should breathe slow, we should breathe slow, we should breathe slow. We should breathe slow, breathe slow. Între timp s-a înoptat. Și acesta este rezultatul minunat, doar că nu se prea vede. Să-i fac niște fotografii pe lumină.